Salut și bine v-am regăsit! Astăzi vă voi arăta cum să scoateți banii din contul Coinspace. Vom intra în contul nostru, iar în stânga jos avem Login to My Wallet. Vom intra în portofoliul nostru online și anume în e-wallet-ul nostru. Aici vom vedea monedele ce le avem, ce le-am creat în ultimele 2 săptămâni și monedele deja create și păstrate pentru lansarea din aprilie 2017, iar aici vom vedea disponibilitatea în euro. În acest caz deja am scos banii, au rămas doar 5,80. Pentru a scoate banii vom face request cash out. Mergem mai departe, proceed. Aici avem numărul contului din e-wallet-ul Papaya, pentru că deja este automat făcut de companie. În momentul când veți comanda cardul Papaya, vă va veni și automat contul Coinspace va fi în legătură automată cu contul Papaya. Automat va trebui să scriem doar suma dorită, să zicem 3 euro. La noți vom scrie o descriere a transferului, să zicem transfer, nu contează, și vom scrie pinul de 4 cifre, mergem mai departe și va trebui să confirmăm. Confirmăm și deja avem pending aici. Mai devreme am făcut o dată 10, o dată 10, o dată 3, deci avem aceste 3 transferuri care sunt în curs, să zicem. Apoi vom intra în contul Papaya și aici avem e-wallet-ul Papaya și cardul Papaya. Automat banii vor intra în e-wallet, deci în contul Papaya. Pentru a-i transfera pe card și a putea să-i scoatem la bancomat, vom intra la cards, iar apoi vom da top up ca să îi scoatem la transfer from e-wallet. În dreapta aici, top up. Ok. Aici va trebui să scrieți suma dorită, să zicem 100, scrieți pinul și automat submit și banii vor fi transferați în cardul Papaya. Apoi vă voi arăta cum facem diverse plăți în diverse locuri, în diverse activități, cum scoatem banii la bancomat și așa mai departe, utilizarea cardului Mastercard absolut peste tot. Eu vă mulțumesc și vă aștept la următorul tutorial. O zi bună! Salut! Suntem la McDonald's și o să facem o probă cu cardul Papaya Mastercard, da? Cardul care ne oferă Coinspace, să vedem dacă funcționează. Facem o ordine. Alegem văzut. Băgăm Mastercard. Alegem, de exemplu, să zicem 2 cheeseburger, 3 cheeseburger. Ok. Atât, până să facem proba. Confirmăm. Nu? Ok. Alegem nu, serviciu, la masă. Alegem carte de credit, Mastercard. Băgăm cardul. Pinul. Băgăm cardul. Iar plata este făcută. Arată aici. Ok. 420, tranzacțiunea autorizată. Așadar, încă o dată, cardul Papaya Mastercard Coinspace ne arată că suntem în compania potrivită la momentul potrivit.
Bună ziua! Astăzi vă vom arăta cum vom scoate banii de la Coinspace și anume cu cardul Papaya Mastercard. Suntem la bancomat. Băgăm cardul. Punem 100 de exemplu. Confirmă. Punem codul. Dacă vrem cardul și banii. Așadar, cine nu crede, ați văzut, avem Papaya Mastercard, banii la bancomat, așa că nu mai stați pe gânduri și vă așteptăm în Coinspace.